Uitați ce am eu aici. Ia uitați ce pufăsini. Uite ce mă uite, mică. Uite bita mea ce am aici. Zi salut! Bună seara! Zi! Bună seara! Zi! Zi mă pufăsine mică. Zi butica. Zi! Bună seara! Hello! Hello everyone! Hi! Hi! Eu sunt o pufășenie mică, o pufășenie mică de cățel drăguțel. Ce-o eu? Ce-o mami? Găzunel, găzunel. Cine-l vrea? Cine-l vrea? Cu un leu. Un leu. Leu. 10, hai 10. Hai 100, că ești prea pufos. E cel mai pufos din orașul acesta. Cel mai găsunel bufleiaș din orașul acesta. Da? Și cel mai purecos din orașul acesta. V-am pupat. Zi. Hai zi și tu, salut. Zi salut. Ce avem în puțurică? Eu sunt băiețel. Ah, ce m-a ciupit un țânțărel. Ceau. Castelupul, De să nu cași pe cel